unul din ei a avut o strategie, dar nu prea bună. Și a zis, știu pe unde să o luăm. Din pustie. A luat-o din pustie și la un moment dat și-a dat seama că drumul este greșit. Au venit soldații și au zis, împărate Mulin, n-avem apă, ce facem? Ne-am predat, dar n-avem cui. Unul din împărați, Iosafat, zice, nu cumva este pe aici un proroc? Și l-au chemat pe Elisei. Elisei era pe câmpul de luptă. Vedeți dumneavoastră, acolo este locul prorocului. În prima linie. Nu la popoda ofițerilor. Și l-au chemat, el a cerut un cântăresc cu apă. Lăudat să fie Domnul că avem nevoie de apă. Când cântărețul, armata, cânta, Duhul Domnului s-a coborât. Duhul Domnului să se coboare peste orice ființă care este locul acesta. Duhul Sfânt să miște inimile noastre. Iar Elisei a spus, Domnul a lovit prin gura lui și a zis, faceți gropi. Groapă lângă groapă. Deci nu veți vedea nor, nu veți vedea ploaie și totuși pustia aceasta se va umple de apă. Și așa cum a vorbit Dumnezeu, așa s-a făcut. Dacă Domnul ne-a spune astăzi să facem gropi, unde să facem gropi? În inimile noastre. Să rămână gropile goale și în ele Dumnezeu să pună o apă. Dacă să rămână gropile goale, trebuie să scoate din inimile noastre judecata, răutatea, mânia, ura. Doamne, ajută-ne să o și facem. Dumnezeu să atingă orice inimă din locul acesta. Duhul Sfânt să ne binecuvânteze. Puterea aceasta să treacă de la inimă la inimă. Și Iisus Hristos, Domnul, să ne libereze, să ne vindece. Numai El poate să facă lucrurile minunate. Vreau să vă pun o întrebare. Credeți că Domnul mai face semne și minuni și astăzi? Mie tare mult îmi place să aduc vești bune. Știu, data trecută v-am vorbit despre câteva din lucrările lui Dumnezeu. Astăzi aș vrea să vă vorbesc despre, să spun așa, despre ultimele lucrări care Dumnezeu le-a adus așa la noi, la unde doamna s-au întrebat niște lucruri frumoase și ne-a bucurat de niște mărturii vii pe care Dumnezeu le-a făcut. Domnul Iisus care vindecă și astăzi. Săptămâna trecută, miercuri, am fost sunat de o soră de lângă Gherla, o soră pe nume Tamaș, Elisabeta. Nu știu cine este de pe la Gherla, fiind plecat în urmă cu aproape 6-7 luni cu un frate Mitrea, de nume doamnă frate bătrân, spre Moldova. Am venit la Biserica Biblia deschisă, spune la biserica aceea. S-au făcut niște rugăciuni acolo. Acolo Dumnezeu și-a întins mâna și foarte mulți oameni au fost atinși de mâna Domnului. Dar la sfârșit a venit o soră, sora aceasta despre care v-am vorbit, plângând și spune, frate Puiu, n-ați vrea să vă rugați și pentru fiica mea? Și am zis, unde este fiica ta? Nu este aici. Și am zis, ce problemă are fiica ta? Și zice, are 17 ani. Și de când s-a născut, nu vorbește. Este mută. Și am zis, noi ne rugăm. Dacă ai credință, Doamne, dă-ne și nouă credință. O credință puternică. Să încredem în Cel ce dă viață, în Cel ce deschide gurile, în Cel ce deschide ochii. S-a dus un șervețel, ne-a rugat, când ne-a rugat, de sus am văzut o pipătură de sânge care a căzut de pe o cruce, exact pe șervețelul acela, și am spus, iar să nu pună nimeni mâna pe el. Iar, du-te acasă la fiica ta, pune-i pe gură și poruncește Duhului de muțenie să plece. Așa a făcut femeia aceasta și vreau să vă spun, Dumnezeu și-a proslăvit numele. A deschis gura fetei și fata astăzi vorbește. Știți de ce? Acolo a fost o mână care încă mai ridică. Încă mai vindecă. Atât de mult m-am bucurat de lucrarea aceasta. Și am zis, cât de mare ești, Doamne. Cum lucrezi Tu? Eram chiar la începutul lucrărilor, când am început să merg în lucrare și vorbeam astăzi cu frații despre minunile pe care le-a făcut Dumnezeu în drumurile pe care am mers. Poate o să vi se pare banală întâmplarea aceasta, dar pentru prima oară când am plecat spre Italia, cu un frate Bârc, Octavian din Semeia și cu acest frate Mitrea, eram spre Ancona, mergeam și sora mea mă aștepta în orașul acela. Și la un moment dat, GPS-ul care mi-a fost dat s-a stricat.
Nu mai ne dădea nimic, nu știam nici să umblăm cu el, pentru prima oară aveam așa un aparat la noi în mașină, în mijlocul autostrăzii, el ne spunea, ați ajuns la destinație. Eram de-a dreptul terminat și am zis, cum o să ne descurcăm în orașul acesta? Și la un moment dat, așa ne tulburase acest GPS și am spus, Octavian, te rog frumos în clipa aceasta, bagă-l în bord, să nu aud când mai vorbește minunea asta de aparat. Pentru că o putere probabil s-a pus pe scenă și s-a întâmplat și a zis, în momentul acesta intrăm în rugăciune. Sora mea tot suna și spunea de o viață și a zis, noi cu cine să vorbesc, vorbim că noi habar avem de italiană, dar te rog, nu mai suna la telefon pentru că vrea să ne rugăm. Am intrat în rugăciune și ne-am spus, frați, ne rugăm. Și vedeam intrările, ei vedeau intrările în oraș și spunea, pui unde intrăm? Zic, nu intrăm la primul. Intrăm la a doua. În momentul când am intrat în oraș, intersecție, zice, ce facem, frate Puiu? Am intrat în rugăciune, vă spun, am dat capul, partea aceasta îmi ardea. Eram numai în rugăciune, strigam la Dumnezeu și spuneam, du-te înainte, iau la dreapta, iau la stânga, mergi înainte, iau la stânga, iau la dreapta și la un moment dat am auzit o voce care a spus, oprește! A oprit mașina pe partea dreaptă, dar să vă spun, sora mea era pe partea stângă, în drept cu mașina. Și de ce? Nu stai un GPS. Ai nevoie să auzi glasul Domnului. Cel mai bun GPS este Duhul Sfânt. Stai în rugăciune, stai de vorbă cu Dumnezeu și Dumnezeu face semne și minuni. Am plecat din Freiburg, din Germania, spre Toulouse. Am plecat dimineața și neapărat să ajungem seara la adunare. La o seară de veche, de rugăciune, și am zis, trebuie să tragem puțin de mașină ca să ajungem la timp. Cum mergeam spre Toulouse, în Franța, a început o furtună și pe stânga și pe dreapta se rupeau crengi, se aruncau pe autostradă, erau avertizoare ca să încetinim, să mergem cât mai, să reducem viteza și a spus, nu putem să reducem viteza pentru că o să întârziem și nu o să ajungem la adunare. Firurile se zguduiau de vântul acela care era de peste 100 de km pe oră, chiar de pe o benzinărie s-a luat o copertină și am spus, nu ne oprim, intrăm în rugăciune. Știți ce s-a întâmplat? În perdeaua aceea de nord, de deasupra noastră, eu am avut în vedere cum pe nord se întâmplă ceva, o lumină. Și am zis, văd o lumină. Și ei cu ochii lor, cei ce vedeau din mașină, au început să plângă nouă și să spună, Puiu, pe capota mașinii noastre este o lumină. Nici o pală de vânt nu atingea mașina noastră. Știți cum mergeam prin furtuna aceea? Cu 140 de km pe oră, nici nu se simțea vântul să ne atingă, toate mașinile mergeau încet, iar noi mergeam fluierând pe autostradă. Și de ce? Înaintea noastră era o mână. Era mâna Domnului. 100 de kilometri pe autostradă în mâna, lumina aceea a stat pe capotă, se vedea ca o lanternă aprinsă din cer, exact pe capota noastră. Frații erau terminați și au spus, Puiu, asta e o minune. Zic, nu este o minune. O minune este că noi suntem în viață, o minune este că noi putem vorbi despre Dumnezeu astăzi, în clipele acestea, noi să recunoaștem că Iisus Hristos este Domnul. Amen. Eram în Constanța, într-un cer de rugăciune, intrând în casa aceea, frații au insistat să ajung în casa aceea și spuneam, păi, în casa aceea este o problemă. Nimeni n-a vrut să spună despre ce este vorba. Intrând în casă, aproape 60 de persoane erau în locul acela la rugăciune. În momentul când ne rugam, Domnul a vorbit și a spus celui din casă, bărbatule din cop, dacă tu te vei mărturisi, în noaptea aceasta eu te voi vindeca. Aia a fost toată prorocia. Știți ce avea omul acela? Casa pur și simplu a fost guduită, pentru care toți plângeau și se uitau la el. Și eu ziceam, probabil e bolnav. Pe cât? Și pe stânga și pe dreapta, 2 ganglioni. Cât jumătate de ou, ca 2 coarne erau crescute pe gâtul lui, iar pe ceafă, pielea se făcusă ca solzi de șarpe. Mai multe nuanțe de culori, un cancer care se manifesta cu violență. Eu se întosese la Domnul în urmă cu 2 săptămâni și medicii au spus că este foarte greu de operat ceea ce aveți dumneavoastră. Într-un timp foarte scurt au crescut acei ganglioni și medicii era teamă să se apropie de ganglioni aceia. Și Domnul i-a spus un singur lucru, să se mărturisească. Doamne, ajută-ne să o facem și noi așa cum vrea El. Ne-a rugat, în momentul când m-am pus jos, am auzit o voce care a venit la ureche și mi-a spus Rusu, Rusu, Rusu. M-am ridicat de picioare și am spus, cine este Rusu? Toți s-au înlemnit, pentru că nu cunoștea pe nimeni din casa aceea, îi spune, proprietarul casei. Și Domnul a spus, cheamă înaintea ta și roagă-te pentru el. Și am văzut o minune. N-am văzut-o eu. Au văzut-o toți cei de acolo, așa, am plecat, am văzut-o a doua zi. Ne-am plecat în comuna Basarab, unde păstorește fratele Dumitru Tintean,
la rugăciune, înainte să înceapă rugăciunea, a venit soția acestui frate, nu putea să înceapă adunarea, plângea în hote și spunea, mare este Dumnezeu! Mare este Dumnezeu, frați și surori! Frate, Tidean, întrebat ce s-a întâmplat femeie și zice, s-a întâmplat o minune. Am venit să vă spun ce s-a întâmplat azi noapte în casa mea. Am căutat pe frații aceștia care au fost la mine la rugăciune și vreau să vă spun ce s-a întâmplat. Și a spus soțul ei, când s-a dus dimineața, la oglindă, a avut un șoc. Pur și simplu nu mai putut să se miște de pe loc. Cele două bucăți de carne de pe gâtul lui au dispărut. Pielea aceea care era ca solii de șarpe s-a făcut roză la culoare și pe gâtul lui, pe ceapă, a rămas o cicatrice de 1 centimetru. Semn. Deci marele chirurg. Iisus Hristos, Domnul. Și a proslăvit numele. Încă lucrează și astăzi. Eram în Cluj. Biserica din Soleșeni. Probabil sunt și din Cluj pe aici. Este un frate de nume Dan Vasile, prezbiter în biserica aceea. Au venit la mine și zice, Puiu, avem o cauză. O problemă importantă. Te rog să te rogi pentru fetiță de 3 anișori. Când m-am rugat pentru fetița aceasta, am văzut un pomișor căzut la pământ, cu o rădăcină înfiptă în pământ și o mână care a pus mâna pe pomișor și l-a ridicat în picioare. Am spus vederea și zice, Puiu, tu știi ce spui? Fetița aceasta are tetrapareză spastică. Medicii au spus că ea nu va merge niciodată pe picioare. Și am spus, frate Dan, dacă Dumnezeu a vorbit, Dumnezeu a ridicat în picioare de mână. Fratele Linon este Marcu și fratele Vali, când s-a mărturisit lucrarea aceasta. Și au spus, frate Puiu, s-a întâmplat o minune. Într-o noapte, a doua zi dimineața mai exact, părinții au auzit zgomot în camera fetiței, când s-au dus fetița la în picioare. Alerga prin cameră. Știți de ce? Cu două mari picioare să ne dea. Ale mâini să ne dea, ale ochi să ne dea. Eu știu că și pentru mine are o pereche de ochi. Nu știu când va mai dura până când Domnul se va atinge de ochii mei, dar am o nădejde. Că nu voi pleca de pe pământ până n-am să văd copiii mei. Până n-am să văd soția mea, singurul lucru care vreau să fac, știți care este? Să mă pocăiesc. Mai mult decât să tac. Eu știu cu ce am ieșit înaintea Domnului. Știu cât am păcătuit. Toate păcatele acelea s-au întors împotriva mea și azi degetul Domnului apasă peste mine. N-am vrut să mă pocăiesc când Domnul mi-a vorbit cu dragoste din gura mea mine. Și acum e greu. Dar știți ce? Am o pace nespusă. Aleluia! Aici în inimă. Știți de ce? El mi-a făcut inima cu pace. Binecuvântat să fie numele Lui. Știți pentru ce vreau să ne rugăm? Pentru credință. Amin! Am înțeles că se va face o rugăciune pentru cei bolnavi și fratele Cosma are mai multe cauze de biserică. Ne vom ruga pentru credință, ca credința noastră să crească. V-aș vrea să și despre alte lucrări, dar le las pentru data viitoare. Ca să ne mai putem bucura și să vedem mâna Domnului. Pentru cei care se îndoiesc de ceea ce v-am spus. La mine am 2 telefoane. Întotdeauna îmi iau dovezi, pentru că sunt de aceștia care se îndoiesc mult de aceste lucrări. Chiar în casa unde am fost în seara aceasta, ne vorbea și frații ascultau. Sora, care în urmă cu 2 ani și ceva am cunoscut-o pe sora aceasta, o problemă la ochi, îi spune în teme populară boală, orbul găinilor, noaptea nu mai putea să vadă, Dumnezeu a vindecat ochii ei, iar mama ei, care era grav bolnavă și medicii au trimis acasă și a spus că puține zile și va muri. Când ne-am dus cu fratele Vale, a fost în casa aceea, era un schelet pe pat. Și eu am văzut pe picioare ei niște pânze albe și am zis, Domnul, te ridică în picioare. Nimeni n-a zis în casa aia. Era o grămadă de frați acolo, au zis, dacă asta se mai ridică în picioare, o vedeau și pe asta. A doua zi dimineață, femeia a fost în picioare și este mai bine de un an de atunci și sănătoasă. Și chiar în urmă cu câteva luni, soțul ei mărturisea, m-a strigat într-o seară, mă suna la telefon și zice, Puiu, vină de grabă, nu știu ce se întâmplă. Am mers în casa aia, dureri crunte avea la stomac și am zis, ce se întâmplă? Aia ascult și că nu s-a ascult, sunt niște dureri îngrozitoare. Și am zis, crezi că Domnul Iisus te vindecă? Zice, Puiu, eu cred. Domnul nu l-a vindecat numai de stomac, a vindecat și de coloană. Pe loc, acolo în casă, Dumnezeu s-a atins și a luat ca și cum n-ar fi fost durerea aceea. Știți de ce? Mâna lui încă vine. Ridicăm în picioare. Această rugăciune, așa cum am spus, o face pentru credință și aș vrea ca Domnul în seara aceasta să facă sede și vinul Dumnezeu. Amin? Ne rugăm.